echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar data trecută am vorbit despre o tehnică puternică, despre Grey Rock. Acum aș vrea să continui cu impactul pe care îl are o astfel de tehnică asupra narcisicului. Pentru că avem obiceiul de a ne rezuma doar la ce face. Dar există și un de ce pentru care face aceste lucruri. Ce înseamnă pentru un narcisic când îi se aplică Grey Rock? Vorbim despre acest lucru pentru că este necesar ca dumneavoastră să înțelegeți imaginea de ansamblu. Tot ceea ce face un om are un impact asupra celorlalți oameni și în mod special dacă este intenționat și determinat către un scop anume. Este important să știm, pe de o parte, la ce ne așteptăm să primim și mai ales de ce. Pentru că atâta timp cât avem de ceul, știm clar să anticipăm limitele, pe de o parte, ale celelalte persoane căreia îi aplicăm metoda. Pe de altă parte, este vorba despre limitele noastre. Adică, nu putem face orice, oricui, nici ca să experimentăm, nici ca să ne jucăm. Pentru că, așa cum spuneam în ediția trecută, viața nimănui nu este teren de joacă pentru altcineva. Nici când vorbim despre patologii, nu putem să avem în vedere perspectiva de a ne juca. Știu că pentru multă lume este tentantă această perspectivă. Dacă ei fac atât de mult rău, am putea și noi să le facem la fel. Am putea să întoarcem moneda și să simtă și ei un pic din gustul manipulării și al supunerii și al dominării. Eu personal nu sunt de acord cu astfel de metode sau cu ideea aceasta. Nu din cauza bunului samaritan, ci din perspectiva în care atunci când căutăm răzbunare, nu suntem cu nimic mai buni decât cei care au produs răul. Mai mult decât atât, în momentul în care avem aceste comportamente, ca să le zic așa, în mod special intenționate, deși intenția de bază ar fi să recuperăm o nedreptate, comportamentul în sine presupune să ne simțim ca ei, să facem ca ei, ne contaminăm cu metodele lor. Modul lor de a fi, care este în patologie, este defectuos, este dezadaptativ, curge prin noi. Și ne trezim că ne comportăm ca ei și ajungem să nu ne mai placă de noi. Tocmai de aceea nu susțin tipul acesta de comportament și îmi doresc ca astăzi să vorbim despre impactul pe care îl are o respingere asupra narcisicului. Grey Rock, metoda Grey Rock este, după cum am spus, o metodă prin care îi semnalăm clar și fără echivoc narcisicului că nu suntem în controlul său, nu suntem în puterea sa, nu ne supunem. Pentru narcisic acest lucru nu înseamnă tu ești cineva, trebuie să te respecti așa cum ești, ci înseamnă o respingere. Tu nu mă vrei, tu vrei să mă distrugi. Repet și insist, când vorbim despre patologii, vorbim despre o perspectivă distorsionată a partenerului, a intimității, a relației de cuplu, a lumii, a vieții, tot. Și ca atare, narcisicul nu înțelege niciodată ce și-ar dori să înțeleagă cineva care aplică Grey Rock. Pentru că de obicei oamenii doresc să aplice această tehnică în scopul de a se face văzuți, de a se face auziți, respectați, recunoscuți ca individualități autonome. Pentru narcisic nu există
individualități autonome, nici măcar propria sa persoană nu este. Ca atare, aplicarea unei astfel de metode presupune o declarație de război evidentă de respingere. Narcisicul înțelege asta respingere. Tu nu mă mai vrei. Tu nu mă mai respecti. Tu vrei să mă distrugi. Ca atare, eu te voi distruge primul. Este instinctual, este catastrofal, resimțită, la o amplitudine mult peste scopul în sine al tehnicii sau al persoanei care o aplică, pentru că narcisicul în general este pesimist, este catastrofal, vede negru și rău în tot, vede numai intenții negative, pentru că vorbeam despre tendințele paranoide și exagerare. Totul se termină drastic, totul se termină dramatic, totul este rău. Ca atare, în momentul în care dacă cineva aplică această metodă și îi face foarte clar asta, universul lui se sparge. Intră într-un mecanism de defensivă, își exagerează fantezia unicității, a faptului că este special, este extraordinar, este superior, este peste toată lumea. Și în același timp îi crește furia. Știm deja, când vorbim despre furia narcisică, la ce ne referim? Rage. Este revoltat, este furios, este agresiv, țipă, urlă, lovește, atac. Însă este mai mult decât atât. Se duce în ură. Pentru că narcisicul funcționează în competiție, pentru că la el nu există alte persoane în afară de el. Este ori eu, ori tu. Și o astfel de declarație pentru el înseamnă o declarație de război. Nu înțelege ce ar trebui să facă, nu înțelege de ce îi se întâmplă, nu înțelege ce sens are toată atitudinea aceasta. Și ca atare dă înapoi, doar ură. Nu poate fi diplomat, nu poate fi de bun simț, nu poate fi corect. Nu există aceste limite. Există instinctul, pulsiunea care explodează în momentul în care ați pus punctul pe I. Iar punctul pe I este controlul, puterea, este supunerea pe care o refuzați. Ați refuzat supunerea, ați dezlănțuit iadul, ați apăsat butonul și ați pus punctul pe I ca factor trigger la furie. Tot ce se chinuise să se abțină, să pară interesant, acum nu mai are sens. Totul se distruge. Pentru narcisic, să nu mai vreți dintr-o dată să vă supuneți după ce v-ați supus atâția ani de zile. Dintr-o dată să nu mai vreți. Se inflamează paranoia, se exagerează paranoia. Începe și caută motive. Întotdeauna motivele sunt în afară, în altă parte, în exterior. Sigur, ți-ai găsit pe cineva. Sigur, cineva ți-a spălat creierul. Sigur, cineva te-a învățat să fii împotriva mea. Sigur, ceva din exterior. Dacă insistați și spuneți, nu, este dorința mea sau așa înțeleg eu, nu poate înțelege de ce. Și ca atare se redirecționează împotriva dumneavoastră. Tu îmi faci rău, tu mă renegi, tu mă respingi, tu trebuie să fii distrusă sau distrus, după caz. După cum vedeți, totul este care pe care, totul este în competiție. Sunt eu sau ești tu, cineva domină. Sigur, ai făcut ceva nasol de-mi vii mie cu chestia asta. Sigur vrei să mă părăsești. Sigur vrei să-mi faci rău în orice fel posibil. Să mă umilești, să mă denigrezi, să-ți bagi joc de mine. De aici se duce în a
manifesta acest lucru față de toată lumea. Dacă de la dumneavoastră nu obține reacția asta, pulsiunea care a explodat în furie, în nedreptate, se duce până la ură, începe și o manifestă față de toată lumea. Se victimizează, se duce, vă denigrează la familie, la copii, la rude, la prieteni, la colegii de muncă, la toată lumea. Va încerca să vă șantajeze, să vă facă orice să vă opriți. Pentru că dacă vă opriți, el își reia puterea și controlul și se liniștește. Cât timp vă opuneți, în interiorul lui e haos. Haos era și înainte, pentru că narcisicul nu este capabil de iubire, nu este capabil de toleranță, de înțelegere. De asta face dominarea. Pentru că lucrurile trebuie să fie, ca să poată să fie liniștit, mulțumit, să se simtă în siguranță, chiar și pe bucăți foarte mici de timp, are nevoie să dețină controlul absolut. În momentul în care îi spuneți nu ai control pe mine, ridicați un pericol enorm, îl destabilizați. În haosul lui care deja exista, dar măcar îl cunoștea și îl asuma mai mult sau mai puțin decât mai mult, aduceți un haos devastator căruia nu-i poate face față și reacționează pe măsură. Acest șoc, că este un șoc, se transformă în frică existențială care conduce către agresivitate, violență, ca să poată să recupereze starea aceea de acalmie în care se simțea bine. Adică să se reîntoarcă la haosul său. Nu poate suporta alt haos decât al său. Nu există altul. Pentru asta face orice. Șantajează, intimidează, amenință, constrânge, obligă, presează, totul. Inclusiv să se victimizeze. Cu toate că față de ceea ce am spus anterior este cumva în polul opus, nu se victimizează pentru că se simte victimizat. Se victimizează pentru că trebuie să manipuleze pe toată lumea să creadă ceea ce crede el. Pentru că dacă dumneavoastră nu mai faceți, trebuie să o facă altcineva și trebuie să o facă rapid. Pentru că tot universul lui se sparge, explodează, se distruge. Asta înseamnă această atitudine de nu intru în jocul tău, de nu-ți fac pe plac, de eu am părerea mea și am dreptul la ea. Pentru o persoană normală, cu dezvoltare tipică, sănătoasă, este mană cerească. Bine că ai părerea ta, că am și eu cu cine să vorbesc și putem învăța unul de la celălalt. Ne putem armoniza. Pentru o persoană cu patologie, să ai părerea ta presupune să-l obligi să accepte că tu existi, să-l obligi să accepte că tu ai putere și control, care intră în contradicție cu puterea și controlul lui. Numai unul conduce. Deseori veți auzi de la persoanele narcisice, nu este loc de doi șefi într-o relație. Pentru că întotdeauna narcisicii pun problema de șefi, pun problema de subordonați, pun problema de săbii, nu e loc de două săbii în aceeași teacă. Adică la ei totul ține de partea aceasta de dominanță, de partea aceasta de conducere, de respectare, de, hai să spunem, autoritate, deși este o autoritate autoimpusă care nu are o bază, nu are un fundament. În relația de cuplu sănătoasă nu există acest raport de dominare și putere, nu există săbii în teacă și nu există competitivitate. Însă la patologie există competitivitate și în momentul în care îi spuneți tu n-ai control pe mine, el trebuie să combată asta, trebuie să se lupte cu asta, trebuie să vă demonstreze că el controlează și nu dumneavoastră.
da? Competiția, cine controlează pe cine. Dacă tu nu accepti să fii controlată, tu vrei să fii respectată, asta înseamnă că tu îmi ceri ca eu să mă supun. Ori asta nu se întâmplă. Dar repet, este important să înțelegeți că toată această dinamică ține de, e mult spus dorință, este o nevoie de a exista. Este o luptă pentru existență. Nu este un capriciu, nu este un moft. Știu că relația cu narcisicul este foarte provocativă pentru că te obligă să dispari, te obligă să nu mai existi, te obligă să te transformi în el, lucru care nu este satisfăcător pentru că nu vă reprezintă și implică foarte multă suferință, foarte multă nedreptate, foarte multă toleranță la absurd. Pe de altă parte, este alegerea dumneavoastră în permanență dacă rămâneți într-o astfel de relație sau nu. El face doar ce știe și vă dă doar ce are. Pentru el, iubirea este abuz. Pentru el, iubirea este suferință. Pentru el, să fii în relație cu el înseamnă că îți dai acordul să fii abuzat. Ca atare, este alegerea dumneavoastră. Puteți să le anunțați și să-i aplicați Grey Rock, dar asta o faceți doar dacă v-ați hotărât să vă separați și vreți să aveți cât de cât liniște în acest proces sau după. Pentru că în perioada de hovering, de hărțuire, este cea mai bună de aplicat metoda Grey Rock. Când face hărțuire după ce ați terminat, după ce ați ieșit din zona de risc, de pericol, atunci da, aplicați Grey Rock pentru că ține lucrurile sub control. Va implica suferință și din partea dumneavoastră și din partea lui. Și din partea dumneavoastră din perspectiva în care va trebui totuși să faceți față la aceste ploi de acuze, la toată furia lui, eventual chiar la ură, și tot va trebui să le faceți față. Când nu se poate, fără contact, avem Grey Rock, pentru că avem nevoie de contact, pentru că ne ajută să conservăm energie, pentru că ne ajută să ne detașăm și să nu mai facem parte din jocul manipulării. Dar asta nu înseamnă că este ușor. Nu este ușor să ieși din manipulare, să vezi omul cu care ai trăit, să te uiți la el cu alți ochi, să te uiți la tine cu alți ochi. Tu, cel sau cea care a fost în relație și a dus toate aceste lucruri cu tu, cea care acum rezistă la asta și nu mai ajunge acolo. Nu este simplu. Este greu de făcut, greu de aplicat. Are și efecte ulterior, pentru că după ce se termină interacțiunile există și tristețe și suferință și un sentiment de vinovăție și un sentiment de ușurare și un sentiment de mândrie. Lucrurile nu sunt niciodată simple. Nu există o metodă pe care să o aplicăm și să ne simțim așa bine. Am făcut ce trebuia, totul a ieșit minunat, sunt extraordinară, am scăpat. Nu merge așa. De asta spun și de asta aduc la cunoștință faptul că persoanele cu patologie și în mod special narcisicul au foarte multă sensibilitate. Este o sensibilitate existențială care presupune o suferință existențială. Nu sunteți dumneavoastră vinovați pentru asta. Nu trebuie să plătiți dumneavoastră prețul pentru asta. Nu este o justificare pentru tot abuzul și toată răutatea pe care o au. Dar nu putem ignora cu desăvârșire faptul că are un impact, pentru că impactul are efecte și efectele le trăiți și dumneavoastră. Mai mult sau mai puțin.
astfel, în momentul în care aplicați o astfel de metodă sau ajungeți în postura în care să respingeți narcisicul pentru că vreți să mergeți mai departe, vreți să încheiați relația, vreți să vă separați, vreți să vă oferiți oportunitatea de a vă vindeca, de a lăsa în urmă această experiență traumatică pentru dumneavoastră, trebuie neapărat să știți lucrurile astea ca să puteți să fiți ok. Adică chiar dacă le face, chiar dacă vă doare, chiar dacă este o perioadă grea din viața dumneavoastră sau intens provocativă, este important să aveți mereu în vedere faptul că lucrul acesta vă salvează și chiar dacă are impact și provoacă suferință și asupra dumneavoastră și asupra lui, această suferință pe dumneavoastră vă va salva. Narcisicul, din păcate, nu se salvează, rămâne să repete acest ciclu la infinit. Este povara lui pentru care va plăti toată viața, nu a cerut-o, dar este captiv în ea, însă aveți nevoie realmente să vă spuneți sincer părerea, să spuneți că nu vreți și nu aveți nevoie să demonstrați nimic nimănui, ci pur și simplu vă luați în serios, vă asumați viața dumneavoastră, nu vă jucați cu ea, nu vă jucați cu emoțiile dumneavoastră și mai mult decât atât că în momentul în care vă va face toate lucrurile acelea să puteți să vă uitați la el și să spuneți e ok, înțeleg ce se întâmplă cu tine, înțeleg ce vrei să faci, asta nu-mi schimbă decizia mea privind viața mea. Și cred că acela este cel mai important moment în creșterea și dezvoltarea personală. Sunt psiholog Elena Harbur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.